Viteză. Bă, ți-am zis viteză, hai că nu închid. Merg tot așa. Stai combinația mea. Hai mă, speed. Speed demon, bitch. Welcome to the dark side. Bine ați închis. Ai văzut? Ha! Ai văzut? Bine, dar cum s-a pășit în altă, dat în aia. Viteză, mă! Viteză! Vreau! Nu, să așa, S-a zis să nu dăm aici. Ce-ai pe măta? Bine, stai că te filmez mine. Hai. Deu. Ce canda? Mai te poate. Ce? Ce-ai făcut? Hai. Tare! Viteză și apeși tare în pula mea! Dai popare! Dar bă, ți-am mai zis, nu porni cu jumătate de metru înainte în pula mea! Tu uite, bă! Hai să dau așa pe mână. Al unică, n-ai cum. Mai ai puțin de el. Hai. Vezi?